să faci poză? Să-l filmez. Ia, ușor. Lasă ușor. Că trebuie să-l obosești. Da. Stai. Nu strânge. Nu. Uite, o aici mare. Stai, ușor. Mai ușor. Eram sigur că așa face. Nu, nimic. Nimica. Asta vine înapoi. Hai, ușor. E agățat de fund. Hai. Lasă. Vreau să vin aici. No, asta cred că are. Are peste un un kil. kil jumătate. Da, n-ai aruncat țigara. Să Aia nu cumva să o prindeam, pierzi, mă. Nu Bine. prindeam. Hai. El este beneficiarul.